Vană i-a învățaților ghicire. Cum în fire-s numai margini, e în om nemărginire. Cât geniu, câtă putere, Eminescu. Eminescu n-a existat. A existat numai o țară frumoasă, la o margine de mare, unde valurile fac noduri albe, ca o barbă nepieptănată de crai. Și niște ape, ca niște copaci curgători, în care luna își avea cuiba rotit. Au mai existat și niște codri adânci și un tânăr care vorbea cu ei, întrebându-i ce se tot leagănă fără vânt. Au mai existat și niște tei și cei doi îndrăgostiți care știau să le troienească toată floarea într-un sărut. Și pentru că toate acestea trebuiau să poarte un nume, un singur nume, li s-a spus Eminescu.